la un nou episod de Survival Games pe MCSG. O să joc și pe Hive. Că Hive e un server super, fără hacker. Și astăzi jucăm pe mapa Holiday. Al doilea match încerca să-l filmez. Că da, ori eu sunt prost, ori hacker. Altceva n-am ce zice. Stai să văd dacă am filmat. Ok. Și astăzi vreau să vă zic că o să joc pe mapa Holiday, o să Resort, am mai zis și am prins jumătate din chest, aproape. Aici e unul, să-i moară familia de ei. Da, bă, da? Credeai că scapi, da. Morți, mătii, o scapi eu pe măta. Poate o scap eu pe măta de la VRG. Așa, o să mergem mai departe. Ar fi un miracol că să pot să-l omor pe ăsta. Uite-l cum fuge, bă, cu barca lui de căcat. Dacă-l prind, îl rup. Să-i fac ceva. Episodul acesta de Survival Games o să filmez altceva. Drog eu, dă-n el, bă! Mersi, bă, caracterule. Cer scuze dacă auziți sunetul de la tastatură. Haide, ce căcat mai trebuia să fie unul aici. Să le iau pe la spate, frate. După că ăla de... Au, fac. Steamer? Da, ăla vrea timp, da, da? Sigur. Bă, da! Te spargi, băiatul meu. Învață să joc și după să cer timp. Nu zic că și eu sunt bun. Eu sunt mai slab, poate, dar n-a avut el noroc de data asta. Să facem flint and steel. Cam destul. Destul iron. Să iau și chestul ăsta cu un gold. Să merg să fac iron sword. Acolo e crafting-ul. Așa, acum
să merg la spawn că sunt destul de bazat. Și cine vrea să joci cu mine, Skype-ul meu e în descriere. Și serverul este eu.mkgamer.net. Serverul necesită cont premium. Să vedeți, am și un golden apple. Acum să mergem la spawn să vedem dacă e cineva. Deja pleacă. Da, drept. Nu zic că pleci. Nu, bă, nu pleca. Fain era dacă aveam și Optifine, dar nu, că Minecraft-ul meu nu suportă. Ăla nu mă vede, deci super. Să mănânc un cookie. O prăjiturică. Un biscuit, mai bine zis. Și unde e ăla? Poate meciul acesta o să-l câștig. Ce știu eu, nu prea am noroc. Se mai întâmplă să vină unul pe la spate. Dar nu vreau să se întâmple așa ceva. Să-mi scot cookie-ul, să-mi pun pumpkin. Și ca... Oh my god! Ioi! Da, nice! Bă, wow! Să mor tu că eu chiar am câștig. Sau nu? Uai, poate câștig. Da, bă. Aha. Să spawnez, bă. Și cam asta a fost episodul de Survival Games, primul episod. Eu am fost Denis, singur. În doilea episod o să joc cu cineva. Bye bye!